Ionel Ciuman să ia în brațe pe micuțul Emanuel din familia Lupăștean. Rog familia să se apropie. Lăudați și binecuvântat să fie numele Domnului. Familia Lupăștean, cu a doua binecuvântare, cu micuțul Emanuel. Ne rugăm Dumnezeu să-l binecuvinteze. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Emanuel. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Emanuel. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Emanuel. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zis Domnul Dumnezeu. Amin. Fratele Corneliu Vreme va lua în brațe pe micuța Rahela din familia Pulica. Familia Buliga aduc înaintea Domnului și înaintea Bisericii pe micuța Rahela, pentru care ne rugăm Dumnezeu să o binecuvânteze. Haideți cu toții să spunem un amin din toată inima atunci când numele Domnului va fi pus peste micuța Rahela. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Rahela. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Rahela. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Rahela. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zis Domnul. Amin. Fratele Ghiță Teodorovici ia în brațe pe micuța Eliza din familia Macovei. Domnul a vorbit lui Moise și i-a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziți, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Eliza. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Eliza. Amin. Domnul să facă să înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Eliza. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zis Domnul. Amin. Amin. Domnul să binecuvânteze familia Macovei și micuța Eliza. Amin. Fratele Samuel Lazar va lua în brațe pe micuțul Abel din familia Preacă. Micuțul Abel. Slăvit să fie Domnul! Țin în brațele mele micuțul Abel, al treilea rod în această familie și mă rog ca Dumnezeu din cer să-i binecuvinteze. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Abel. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Abel. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Abel. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu, a spus Domnul Dumnezeu, îi voi binecuvânta. Amin. Fratele Ionel Ciuman va lua în brațe pe micuțul Marcus Emanuel din familia Bicola. Băiețelul cu numele Marcus Emanuel. Dumnezeu să binecuvinteze pe Marcus Emanuel. În seara aceasta țin a doua oară pe Emanuel în brațe și noi, ca Biserică Emanuel, ne rugăm Dumnezeu să-l binecuvinteze. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel
Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Marcus Emanuel. Amin. Domnul să facă să lumineze fața peste tine și să se îndure de tine, Marcus Emanuel. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Marcus Emanuel. Astfel să pună numele meu, spunea Dumnezeu, peste copiii lui Israel și tot Dumnezeu spune că El îi va binecuvânta. Binecuvântat să fie numele Domnului Dumnezeu, să binecuvânteze pe Marcus Emanuel. Amin. Fratele Corneliu Premii va lua în brațe de micuțul Levi din familia noastră. Familia Hasna aduc înaintea Domnului și înaintea Bisericii pe micuțul Levi, Dumnezeu să-l binecuvânteze. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Levi. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Levi. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Levi. Amin. Astfel să pune numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, a zis Dumnezeu. Amin. Amin. Fratele Ghiță Teodorovici va lua în brațe de micuța Melisa din familia noastră. Domnul a vorbit lui Moise și i-a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Melisa. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Melisa. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Melisa. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, a zis Domnul. Amin. Domnul să binecuvânteze familia Vlade și micuța mea. Amin. Îl rog pe fratele slujitor Samuel Lazar să se apropie de microfon, să ceară binecuvântarea lui Dumnezeu peste acești prunci, în timp ce ceilalți slujitori